Circulă ideea că dacă acul de biopsie atinge tumora, celulele canceroase s-ar împrăștia prin tot corpul. Bogdan, cum ajunge de fapt această afirmație la pacienți și ce anume o face să pară credibilă? Este exact ce aud pacienții, că un simplu ac poate trezi și răspândi boala. Mulți amână sau refuză o investigație importantă din cauza acestei frici și pot înțelege de ce prinde. Dacă ai o tumoră, gândul că cineva o atinge cu un ac pare instinctiv riscant. Mintea noastră funcționează după principiul nu deranja ceva periculos. Teama nu este irațională ca emoție, vine dintr-un instinct de protecție real. Ce stă în fond în spatele unei asemenea temeri? Este vorba doar de dezinformare sau și de o trăire mai adâncă? Înțeleg perfect de ce pacienților le e teamă, este o teamă firească, nimeni nu vrea să facă ceva ce ar putea înrăutăți situația, mai ales când aude tot felul de povești pe rețelele sociale. Și, în același timp, dacă nu este lămurită la timp, această teamă poate întârzia un diagnostic care contează enorm. Are această teamă vreun temei? Da, frica în sine este legitimă, orice intervenție asupra unei tumori pare la prima vedere riscantă. Și dincolo de teamă, ce spune de fapt medicina? Ce n-ajunge niciodată în postările de pe internet? Realitatea arată altceva. Biopsia nu face cancerul să se răspândească în tot corpul. Se folosesc ace foarte fine și tehnici precise, sub control ecografic sau computer tomografic. Ghidurile internaționale, europene și americane de oncologie recomandă biopsia ca metodă standard și sigură pentru a pune diagnosticul corect. Fără biopsie nu știm exact ce tip de cancer este și nu putem alege tratamentul potrivit pentru pacienții noștri. Dacă ar fi să traducem asta în cifre, cât de des se întâmplă în realitate ca celulele să se răspândească pe traiectul acului? Riscul este mic, dar diferă după organ și tipul de ac. Pentru tumorile hepatice este de aproximativ 2-3 cazuri la 100 de proceduri, iar pentru majoritatea celorlalte tipuri de tumori solide este sub 1 la 100. Cu acul foarte fin, folosit de exemplu la biopsiile din tumorile de pancreas, riscul este mai mic. Studiile le estimează undeva la aproximativ 3-4 cazuri la 1000 de proceduri, deci sub 1 la 200. Diferența de calibru al acului contează. Acolo unde apare, schimbă cu ceva evoluția bolii? Nu s-a dovedit asta. Chiar și în acele cazuri rare, nu s-a arătat că ar schimba supraviețuirea sau evoluția bolii. Și dacă un pacient amână sau refuză biopsia din cauza acestei frici, ce riscă de fapt? Riscul real nu vine din biopsie, ci din amânarea ei. Ceea ce înrăutățește cu adevărat prognosticul este un diagnostic pus prea târziu. Cum se reflectă lucrurile acestea în România? Ai date sau situații din practică pe care le putem folosi ca reper? România are cea mai mare mortalitate prin cancer de col uterin din Uniunea Europeană, iar diagnosticul pus în stadii avansate este una dintre cauzele documentate ale acestei situații. În practica noastră de la Medisprof, aceste proceduri se fac în condiții foarte controlate cu un risc minim. Am avut un pacient în jur de 60 de ani cu un nodul suspect la plămâni. I-a fost foarte frică să facă biopsia, tocmai din cauza acestui mit, și a amânat investigația câteva luni. Când a acceptat, tumora crescuse, iar boala a fost extinsă la nivelul ganglionilor mediastinali. O biopsie făcută la timp ar fi putut schimba complet cursul acestor lucruri. După experiența aceasta, ce îi spune unui pacient care tocmai a primit recomandarea de biopsie și este dificil să decidă? L-aș întreba direct, de ce informație ați avea nevoie ca să vă simțiți mai încrezători, să faceți investigația care duce la un diagnostic corect. Ce îi sfătuiești pe cei care găsesc astfel de informații pe internet și nu știu ce să creadă? Un diagnostic pus la timp face o diferență uriașă. Biopsia este procedura care ne arată exact ce fel de cancer avem în față și cum îl putem trata corect. Vă încurajez să discutați deschis cu medicul dumneavoastră orice nelămurire aveți.